Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună tort marlenca, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru foi vom avea nevoie de 100 de grame de unt, 450 de grame de făină, 100 de grame de zahăr, puțină sare, 90 de grame de miere, 2 ouă și 5 grame de bicarbonat de sodiu. Iar pentru cremă vom avea nevoie de o jumătate de litru de frișcă neîndulcită la Dorna, 300 de grame de smântână fermentată, 200 de grame de nucă măcinată, o conservă de lapte condensat îndulcit de 397 de grame și 50 de grame de miere. Pentru început, vom pune conserva de lapte condensat la fiert în apă rece și o vom lăsa să fiarbă pentru aproximativ 2 ore și jumătate. Conserva trebuie să fie în permanență acoperită de apă, așa că la nevoie mai puteți adăuga apă în cratiță. După 2 ore și jumătate, conserva de lapte condensat s-a transformat în caramel, așa că o voi lua de pe foc, voi scurge apa și o voi lăsa să se răcească cât să ajungă la temperatura camerei. Pentru foi, voi pune cele 2 ouă într-un bol mai mare, voi adăuga zahărul și sarea și voi bate totul foarte bine cu un tel. Adăugăm apoi untul, care are 80% grăsime, și mierea și vom pune acest bol pe baie de aburi. Voi amesteca continuu până când untul se va topi, iar compoziția se va încălzi. Untul s-a topit, așa că pot lua compoziția de pe foc. Adăugăm imediat bicarbonatul. Amestecăm. Și putem adăuga și făina, puțin câte puțin. Frământăm puțin aluatul cât să încorporăm bine toată făina. Aluatul este gata, cam așa va trebui să arate. Trebuie să fie moale, dar nelipicios. Modelăm aluatul într-un rulou și îl vom tăia în 6 bucăți egale. Voi tăia ruloul în jumătate, iar apoi fiecare jumătate o voi tăia în 3. Voi modela apoi fiecare bucată de aluat într-o bilă. Voi întinde fiecare bilă de aluat pe o foaie de copt. Folosind un inel pentru tort, voi decupa o foaie rotundă. Voi păstra și marginile, pentru că le vom folosi apoi la decor. Și voi transfera foaia de copt într-o tavă. Perforez aluatul cu o furculiță și îl voi da la cuptor în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru aproximativ 7-8 minute. Foaia s-a copt, o voi lăsa acum să se răcească complet, iar între timp voi proceda la fel și cu restul aluatului rămas. Pentru cremă vom desface conserva fiartă și răcită. Pun caramelul într-un bol. Uitați cât de bine poate să arate. Voi adăuga jumătate din nucă, mierea. Pentru cremă am vrut să folosesc miere de salcâm pentru că este mai parfumată, dar puteți folosi orice fel de miere aveți acasă. Adaug și smântâna fermentată. Este smântână obișnuită, din cea pe care o mâncăm cu mămăliguță. Voi amesteca foarte bine totul. Voi lăsa acum amestecul deoparte, cât timp ne vom ocupa de frișcă. Punem frișca neîndulcită naturală la Dorna în bolul unui mixer și o vom bate la viteză mare până când se va întări. Pe lângă ambalajul de 1 litru, găsim frișcă naturală neîndulcită la Dorna și în ambalaj de 200 de ml. Frișca este gata. Cam așa va trebui să arate, aerată și foarte bine bătută.
Încorporăm frișca bătută în crema de caramel și amestecăm încet cu mișcări largi de jos în sus. Pentru a asambla tortul, am pus o foaie pe un platou, am pus apoi și inelul tăvii pe care l-am folosit pentru a face foile. Peste prima foaie voi adăuga din cremă aproximativ 2 linguri, o nivelez, voi adăuga încă o foaie și din nou cremă. Voi continua în același fel până când voi termina toate foile. Pentru decor, voi pune resturile rămase de la foi într-un mini robot de bucătărie și le voi mărunți cât să arate ca un pesmet. Peste pesmetul obținut, voi adăuga nuca măcinată rămasă și o voi amesteca și pe ea. Punem amestecul de pesmet și nucă deasupra peste tort și păstrăm restul pentru a acoperi la final și marginile tortului. Voi da acum tortul la frigider pentru cel puțin 6 ore sau cel mai bine peste noapte. Tortul a stat peste noapte la frigider, așa că îl putem decora și pe margini. După ce am decorat tot tortul, îl voi pune înapoi în frigider pentru cel puțin o jumătate de oră, iar apoi îl putem servi. Tortul Marlenca este gata, arată absolut minunat, straturile se văd foarte frumos, crema este fină și delicioasă, este un tort foarte gustos, cu o aromă minunată de miere, așa că sper din suflet să-l încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!